Bun găsit, dragi Capricorni, la bonusul lunii martie. Voi începe înainte în a transmite mesaje din partea oracolului îngerilor, călăuzirea îngerilor pentru tine. Ce anume doresc aceștia ca tu, suflet drag, să descoperi în luna martie. De asemenea, îți reamintesc că această citire este valabilă pentru toți cei care aveți luna, soarele sau ascendentul în zodia Capricornului. Haideți să vedem mai întâi cu această ghidare spirituală. Mesajul este și are legătură cu semnele pe care aceștia doresc ca tu să le observi. Da, semnele pe care le-ai primit sunt trimise din ceruri. Noi lăsăm în drumul tău pene, monede sau alte semne, pentru a-ți aminti că ești iubit și că niciodată nu ești singur sau singură. Dacă în ultima perioadă, suflet drag, tu ai observat pene în calea ta, monede sau chiar alte semne, trebuie să știi că te afli sub călăuzirea îngerilor. Aceștia doresc ca tu să observi semnele lor ca simbol al faptului că sunt aproape de tine, te călăuzesc, te ajută și în același timp spun că trebuie doar atât tu din partea ta să le ceri ajutorul pentru orice fel de situație sau nevoie. Poate să fie și acest aspect. Este un mesaj minunat care transmite și spune că te afli într-un punct al vieții în care pur și simplu trebuie doar atât să observi semnele. Iar acum să continuăm cu energia tarotului The Golden Art Nouveau pentru luna martie. Bonusul lunii martie, dragii mei, pentru că știți că deja am postat horoscopul general de tot ceea ce va fi pe de-a întregul și această citire servește pur și simplu pentru a transmite o extensie. Sunt informații suplimentare de care poate în acest moment sufletele voastre au nevoie să știe, să cunoască. Simt așa că pachetul este pregătit, iar acum să vedem primele mesaje. Bun, dragii mei, începem așa cu prima carte. Este vorba despre cartea Capricornului. 7 de monede, conexiune importantă atât cu semnul tău zodiacal, dar conexiune foarte înaltă cu elementul de pământ. Aici este suficient să privești cu foarte mare atenție și să poți, bineînțeles, să observi această persoană pe care tu o vezi în imagine. Pare să fie o persoană foarte hotărâtă, o persoană muncitoare, o persoană care face strategii, care organizează. Aici se poate observa că tu în luna aceasta, în luna martie, pare că te pregătești pentru ceva anume. Toate aceste monede pe care tu le vezi în imagine, ele reprezintă în sine realizările tale, ceva care spune foarte clar că dacă dorim să avem stabilitate în viață și dacă dorim ca ceea ce noi facem în viața noastră să fie de durată, este nevoie să perseverăm, să punem foarte multă răbdare și să muncim, adică aici se vede ceva la care tu muncești, suflet drag, și ești foarte, foarte serioasă și ești foarte constantă și aici putem să vedem faptul că drumul, calea ta care se deschide în următoarea perioadă reprezintă o puternică eliberare. Haideți să vedem, facem și alte deschideri ca să putem să vedem mai departe. Cartea cu numărul 1, Magicianul din Arcanele Majore, este prima carte oficială care dă ordinul, ca să spunem așa, în felul următor, a tot ceea ce va reprezenta pentru tine luna martie, în esență renoire, regenerare, transformare, un nou început, o nouă viață. Magicianul are pe masa sa toate elementele ca simbol al faptului că tu acum, suflet drag, deții toate instrumentele sau că ai parte de un moment de maximă creativitate prin care tu
împreună cu mintea ta, forța ta lăuntrică, sănătatea ta, poți să manifesti începând din această perioadă tot ceea ce tu îți dorești. Cartea aceasta Magicianului, simt așa să transmit că este foarte posibil să te reprezinte împreună cu 7 de monede. Sunt aceste două cărți cu care tu practic începi această perioadă plin de viață, plin de energie, plin de entuziasm, dătător din partea Magicianului de o forță vitală, fiind la fel o perioadă foarte, foarte favorabilă, în special pentru proiectele noi, pentru dacă putem să vorbim despre o anumită investiție, dar totuși putem să vedem din partea Capricornului cu 7-le acesta de monede că tu îți analizezi cu extrem de multă atenție fiecare pas în parte, fiecare investiție, adică aici putem să vedem că există și o mare prudență din partea ta, deci acest lucru înseamnă că deciziile nu vor fi luate așa în mare grabă. Avem prezența 5-ului de monede, care înseamnă ajutor, susținere, ajutorul pe care tu îl primești, sau mai poate să fie vorba și despre ajutorul pe care tu, suflet drag, îl poți oferi cuiva care într-adevăr are nevoie de susținere, are nevoie de forță, putere. Deci atunci când conectăm în 5-ul de monede, avem această disponibilitate și există din partea ta acea intenție setată, clară, că nu te mai interesează absolut deloc să rămâi în faza aceasta a vieții sau să spunem poate în locul acesta, pentru că pe de altă parte această carte ne spune că dacă vreodată, nu știu, tu ai putut să simți o frică, poate anumită îngrijorare sau poate te-ai confrunta cu o anumită criză, trebuie să știi că 5-ul acesta de monede, pas cu pas, elimină din calea ta toate acele probleme. Deci tu reușești să te dezvolți, reușești să primești această ghidare, să primești acest ajutor, după cum putem observa. Numărul 5, în esență, la nivel spiritual, este un număr al înțelepciunii, a răspunsurilor, a soluțiilor, în special a schimbărilor și a lucrurilor care sunt pentru tine atât de utile, atât de necesare. Avem cartea Spânzuratului ca și carte arcană majoră, energia peștilor, puternic accentuată în energia lunii martie pentru tine, 2-ul de spade, suflet drag, la zodia Capricorn și, bineînțeles, avem 7 de cupe. Este foarte posibil ca unii dintre voi să aveți o legătură foarte profundă cu următoarele semne de apă, pești sau foarte puternic, mai poate să mai fie zodia rac. Ceea ce pot să observ eu personal din această conexiune, după cum putem observa modul cum se conectează lucrurile, faptul că tu începi cu numărul 7 și faptul că se termină totul în 7 de cupe, deocamdată sunt aceste vibrații pe care le-am simțit în acest moment să le transmit, trebuie să mai știi că numărul 7 este considerat a fi un număr binecuvântat din anumite aspecte ale divinității, a modului poate cum tu procedezi, a felului tău de a fi și faptul că știm foarte clar că Capricornul este un semn de pământ, ești o persoană foarte, foarte ambițioasă și ești o persoană care își setează anumite proiecte, anumite situații pe care tu vrei să le bifezi. Toată această vibrație cu care tu începi în luna martie ne arată muncă, seriozitate, perseverență din partea ta. Deci aici se vede cineva care activează într-o energie a ceva ce tu reușești să recuperezi. Da? Deci aici poate să fie vorba și despre propria ta sănătate, da? Ca și cum că urmărești, evaluezi cu extrem de mare atenție modul de desfășurare, progresul. Și aici avem cartea aceasta Magicianului care poate să ofere în cazul acesta soluția, răspunsul,
Mai poate să vorbească și despre o anumită persoană care se ivește în calea ta și care poate să te ajute. Este vorba despre o persoană care este un bun comunicator, o persoană care poate vorbește mai multe limbi străine, poate să fie o persoană care se descurcă foarte bine în lume, în viață în general. Aici se întrevede pentru tine, suflet drag, o posibilă, în esență, poate o anumită colaborare, poate să fie sau o anumită propunere pe care eu o văd că va fi foarte greu de a putea fi refuzată. Datorită faptului că tot ceea ce apare în energia magicianului și în 7 de monede va face să poți să depășești cu bine acest 5 de monede, care ne arată în esență lucrurile prin care tu la nivel personal poate ai fost nevoit să treci, tot ceea ce tu la un moment dat ai simțit și bineînțeles poate să fie vorba în luna martie la Zodia Capricorn, poate și de momentul acela în care tu conștientizezi care este baza ta reală, care îți este sprijinul tău real și pot să văd că sunt în jurul tău destul de puține acele persoane în care tu poți într-adevăr să te bazezi. Dar dacă s-a întâmplat asta, tu nu ai făcut altceva decât să te întărești la nivel personal și să devii o persoană care să fie conștientă de toate nevoile pe care le are. Aici avem cartea Spânzuratului. În esență, după cum putem observa, este o carte care ne vorbește în primul rând de o anumită desprindere, conexiune importantă cu o puternică transformare în viața Capricornului. Dacă este să vorbim despre planul sentimental, trebuie să știi un lucru foarte esențial, faptul că situația nu pare să fie la Zodia Capricorn cu cartea aceasta Spânzuratului, da? Deci această carte atunci când apare în planul sentimental spune așa în felul următor: poate tu împreună cu persoana sufletului tău, situația nu merge nici, adică nu este nici bună, nici mai puțin bună, deci undeva apare o anumită stagnare și sunt anumite aspecte pe care tu ai nevoie să le înțelegi mai mult în esență pentru a putea ști ce anume realmente te face pe tine la nivel personal să eziți sau, de exemplu, ce anume te blochează. Pentru că această carte spune sunt anumite blocaje din partea ta, putem să vedem, dar această carte are un sens extraordinar pentru că spun așa foarte direct, tendința nu este aceea de a obține la nivel personal, emoțional, lucrurile atât de ușor. Pentru că atunci când le obținem foarte ușor, știm ceea ce se întâmplă, adică nu le apreciem îndeajuns. Da? Deci este nevoie de timp, este nevoie de conștientizare, este nevoie de un timp în care sămânța trebuie să crească, să încolțească. Deci trebuie să existe mediu propice ca ceva să se dezvolte. Și aici vedem din partea Capricornului că are nevoie să se desprindă de ceva din energia trecutului său. Aici poate să fie vorba despre o acceptare, adică lucrurile pot să fie foarte, foarte simple, se cere foarte multă receptivitate din partea ta, deschidere, comunicare, deci este nevoie dacă tu, de exemplu, la nivel personal te afli în acest moment în cartea aceasta Spânzuratului, secretul sau răspunsul pentru tine stă în faptul că trebuie să te miști în consecință. Deci, fără acțiune nu există rezultat. Dacă nu riști, nu câștigi, da? Deci, cam așa. Deci, cartea aceasta spune nu ai nimic absolut deloc ceea ce poți să pierzi. Doiul de spade, vedem aici cineva care se află într-o conexiune lăuntrică cu propriile sale gânduri, într-o nehotărâre continuă, constantă. Această persoană pe care o vedem în imagine nu este foarte simplu de a putea fi abordată. Da? Sau, de exemplu, este foarte posibil, privim aici cu foarte mare atenție, poate te confrunți cu o anumită situație prin care persoana de lângă tine sau persoana la care tu te gândești
nu este simplu de abordat, da? Deci acest suflet nu este o persoană pe care tu să poți să o înțelegi foarte ușor, ok? Această persoană are timpul său, are propria sa vibrație, da? După cum se poate observa, adică sunt două chestiuni complet separate. Și aici avem 7 de cupe. În momentul în care apare această carte, cum se întâmplă pe calea ta la Zodia Capricorn, acest lucru ne conduce întotdeauna în poziția, în primul și în primul rând, faptul că luna martie vine foarte puternic marcată, poate de necesitatea din partea ta, într-un final, de a lua o hotărâre sau, de exemplu, de a decide ceea ce tu vrei să faci în continuare. Această carte spune, este foarte bine tot ceea ce se întâmplă în acest moment, poate că ai visat, poate că ai avut unele viziuni, poate că tu ai avut unele revelații, dar este foarte bine să revii cât mai cu putință cu picioarele pe pământ, da? Deci se cere o revenire foarte clară, a conecta cu realitatea ta proprie, cu posibilitățile tale pe care tu le ai, ok? Pentru că aici, în special, tarotul se referă la cele suflete care în plan personal, poate că voi aveți mai multe opțiuni și nu știi ce anume ți se potrivește, nu știi ce anume să alegi. Și prin această nehotărâre nu faci altceva decât să-ți blochezi tu propria ta evoluție. Și aici avem cavalerul de cupe care cere deschidere sinceră, care cere comunicare sinceră, care cere ca și cum trebuie să ierți continui, constant, trebuie să te eliberezi de orice fel de gând de negativitate, trebuie să-ți dorești, trebuie să trăiești viața exact așa cum tu o simți la nivel intuitiv și, bineînțeles, cartea aceasta poate să ne vorbească că după această perioadă este foarte posibil ca la Zodia Capricorn să intre așa o fază de ca și cum te îndrăgostești, ți se propune ceva, o invitație, reușești ceva care îți va reda încrederea. Ok, suflet drag? Haideți să vedem acum cu oracolul răspunsurile îngerilor. Mesajele lor pline de iubire față de tine, așa cum am primit primul mesaj care ei au spus că tu ești o persoană iubită și că în realitate niciodată nu ești singur, da? Dacă tu, de exemplu, suflet drag, ai avut o anumită dezamăgire de anumite persoane din viața ta, poate din familia ta, tu trebuie să știi că îngerii te iubesc nespus și că tu ești o persoană iubită și că niciodată nu vei fi singur, singură, da? Să nu mai simți sau să nu mai ai acel sentiment de singurătate. Haideți să vedem acum mesajele tale. Așteaptă, spun aceștia, și ceva de acum într-un an de zile. Deci aici avem un timp în care înseamnă că pentru ceva, am să-ți dau așa câteva indicii, pentru ceva anume, pentru care tu poate să simți o ansietate sau putem să vorbim poate de o anumită nerăbdare, îngerii sunt foarte clari și aceștia spun că proiectul, situația respectivă necesită mai mult timp, adică de acum, într-un an de zile, lucrurile se vor clarifica cu siguranță, da? Poate să fie și de ordin personal, adică situația pe care tu ai nu se poate rezolva într-un timp foarte scurt. Deci luna martie reprezintă doar, în esență, acele semnale pe care tu le primești și acele posibilități care se deschid pentru tine și care te ajută ca să poți să intri în miezul problemelor sau a situațiilor respective pentru a le putea înțelege, pentru a le putea integra și pentru a putea acționa în consecință, suflet drag. Iar acum îți voi oferi din oracolul cristalelor de apă un cristal pentru tine, da? Să vedem care este din oracolul lui Masaru Emoto, un cercetător din Japonia care a făcut anumite experimente cu vibrația apei, punând anumite cuvinte precum acestea, înțelepciune și compasiune, sub influența înțelepciunii și s-a format acest cristal pe care acesta l-a fotografiat și pe care, bineînțeles, ți-l transmit, pentru că este foarte bine ca în luna aceasta să folosești foarte mult aceste două cuvinte, înțelepciune, compasiune. Da? Deci două cuvinte esențiale pentru activare, pentru înțelepciune în poziția ta. Suflete dragi, am ajuns la finalul acestui bonus al lunii martie. Dacă ți-a plăcut, îți cer să pui un like, distribui acest material, este esențial să ajungă la cât mai multe suflete posibile.
Abonează-te, apasă clopoțelul pentru notificări sau alătură-te ca membrul canalului pentru materiale extra pe care le postez ori de câte ori am ghidarea sau posibilitatea. O îmbrățișare, dragii mei, pentru fiecare dintre voi și să ne vedem cu bine la o nouă citire.